Vă urăsc, ștrunf nemtremnici! Vă urăsc, vă urăsc, vă urăsc! Prinde-l, Azrael! Sunt acolo! Este surpriză! Uite, unul! Prinde-l! Acolo! Acum te-am prins! Pisică proastă! Urăsc pisicile! Nu este cel mai nostru lucru pe care l-ai văzut? Unde s-a dus frumusețea? Unde s-a dus toată? Deci iubitul meu a plecat pe un tărâm așa îndepărtat. Unde au plecat toți cei dragi? Oh, praștilor! Nu, iubirea nu trece peste orice obstacol. Oglindă, oglinjoară, voi vedea vreodată lucrurile ce mă vor elibera. Mai am doar câteva ore. Această figură hidoasă va fi destinul meu. Oh, poate fi? După toți acești ani de căutări în afara timpului și a spațiului. În sfârșit, în sfârșit. Oprește! 95, 96, 97, 98, 99, 99, doar 99, doi dintre micii mei ștruri lipsesc. Lipsesc? Înseamnă că i-a prins Gargamel? Nu am prins niciun ștrunf și este numai vina ta, pisică proastă. Diseară nu primești nimic de mâncare. 98, 99, da, nu m-am înșelat. Am numărat și eu, papa ștrunf, lipsesc glumețul și morocănosul. Cred că i-a ștrumfit Gargamel când s-a dus în pădure. Sportivule, cochetule, urmați-mă la Gargamel. Am înțeles, papa ștrumf. Restul, aveți grijă de bebe ștrumf. Bine, papa ștrumf. Pisicile sunt o pacoste. M-auzi, Azrael? Pacoste, pacoste, pacoste. Azrael? Unde s-a dus pisica aia? Azrael! Azrael! Pisică proastă. Aveți mare grijă, micii mei ștrunfi, și faceți liniște. Bine, papa ștrunf. Sportivule, ștrunfița, verificați în pivniță. Și aveți grijă la Azrael. Voi doi, veniți cu mine. Oh, e întuneric aici, tu vezi ceva? Nu, nimic. Ce m-ai speriat? Nu sunt aici. Atunci să merge. Pizi, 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 pizi. Pizi, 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 pizi. Ați ștrufit ceva? Doar un șobolan, papa ștrunf. Și nici el n-a văzut nimic. Ciudat. Bine, repede. Să o ștrufim de aici înainte să apară Azrael. Pizi, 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 pizi. Pizi, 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 pizi. Îmi pare rău, micii mei ștrunfi. Nu i-am găsit pe glumeț și morocănos. Papa ștrunf, dacă nu i-a prins Gargamel, unde sunt? Nu știu, ștrunfele plecuț, nu știu. Papa ștrunf nu știe. Ce s-o fi întâmplat? Am căutat peste tot. Cred că i-a prins Gargamel. Papa ștrunf a spus că nu i-a prins Gargamel. Iar dacă papa ștrunf a spus asta, înseamnă că nu i-a prins Gargamel. Pentru că papa ștrunf întotdeauna știe exact. Ștrunfure cu ochelari. Îmi pare rău, papa ștrunf. Bine, toți ștrunfii se meargă la culcare. Vom relua căutările mâine. Săracul glumeț, săracul morocănos. Ce s-o fi întâmplat? Unde pot fi? Unde pot fi? În afara timpului și spațiului, vocea mea se va opri. Plecați de unde sunteți și veniți aici. Veniți la mine! Veniți! Chiar la timp pentru cină! Pisi, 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 pisi! Azrael? Azrael? Azrael! Azrael, ți-am adus mâncare preferată! Noapte bună, ștrumfiță! Noapte bună, ștrumfule cu ochelari! Noapte bună, papa ștrumf! Noapte bună, glumețule și morocunosule, oriunde ați fi! În sfârșit, în sfârșit! Când te gândești că v-am căutat atât de mulți ani și acum îmi sunteți la îndemână! Urăsc asta! Dacă n-aș crede că viața este o glumă, aș plânge. Și apoi am venit pe aici. Da, da, sunt sigur că am venit pe aici. Azrael! Vis, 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 vis.
vină la Gargamel. Și apoi am venit pe aici, Papa Ștrumf. Glumețule! Morocănosule! Și apoi pe aici, Azrael! Vină la Gargamel! Pizi, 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 pizi! Și m-am împiedicat de o piatră chiar aici, Papa Ștrumf. Morocănosule! Glumețule! Morocănosule! Glumețule! Azrael! Gargamel! Papa Ștrumf! Vă mănânc pe toți! Ce-ați făcut cu pisica pe domnul albaștri? Ce ai făcut cu cei doi ștrumfi ai mei, Gargamel? Ce doi ștrumfi? Știi foarte bine, cei doi ștrumfi. Dacă aș fi avut doi ștrumfi, i-aș fi mâncat. Ar fi fost ultima ta masă, Gargamel. Foarte bine ai spus, Papa Ștrumf. Mai spune-i, sunt chiar în spatele tău. Dacă nu-mi spui ce-ați făcut cu pisica mea, vă mănânc pe toți! Dacă mai faci un singur pas, vei regreta, Gargamel. Nu mă face să râd, rozătoare albastră! Pregătiți-vă să fugiți! Da, Papa Ștrumf! Ai mers destul de departe, Gargamel! Nu te apropia! Te mai întreb o dată, Papa Ștrumf! Unde este pisica mea? Oh, Lorhidri, sunt curând mă voi elibera de vraja ta! După toți acești ani am toate ingredientele pentru a mă elibera! Da! Asta e, trei mustăți de la o pisică portocalie și o lacrimă de ștrumf. Norocul mi-a surâs. Mai am nevoie de trei mustăți? Oh, și am o grămadă. Mai am nevoie de un ștrumf și am doi. Voi fi liberă. În curând, în curând, ați auzit? Care dintre voi va plânge pentru mine? Eu să plâng? Ha, mă fac să râd. Urăsc râsul. Trebuie să plângi și o vei face, dar în primul rând, pisica. Ușurel, portocaliule, ușurel. Oh, îmi pare rău, pisica portocalie. Și acum, lacrima. Mă întristează că trebuie să vă fac să plângeți, dar nu am de ales. Mă întristează că trebuie să vă spun asta, dar nu am de ales. Trebuie să luăm în calcul posibilitatea că glumețul și morocănosul nu se vor mai întoarce niciodată. Papa Ștrumf, nu spune asta! Te rog, spune-mi că nu e adevărat! Ștrumfițo, am căutat peste tot și tot nu i-am găsit! Înțelegi? A dus, a dus, a dus! Azrael, te vei mai întoarce la mine! Nu vă pot forța să plângeți! Sper că povestea mea tristă mă va face să plângeți, iar eu voi primi lacrima! Numele meu este Priscila. Tatăl meu a murit. Mama a înnebunit. Vreau o lume fără dragoste. Oh. Tata a fost prima ei victimă. Urăsc victimele. Oh, Priscila, ce bucurie ești pentru mine. Nu vei fi plecat mult, draga mea. Să fii bună cu fiica mea și amintește-ți cât de mult te iubesc. Și de atunci nu mi-am mai văzut tatăl. Copilăria mea nu a fost una plăcută. Jucăriile mi se stricau, n-am avut niciun animal de companie și în casa noastră nu există iubire și mă simțeam foarte singură. Acesta este ultimul, Papa Ștrumf. Victorule, asta e cel mai frumos tabăr al tău. Nu-mi vine să cred, parcă iese din el. Și eu mi-aș dori asta, ștrumfule blecuț. Nu-mi vine să cred, îmi este dor de pisica aia prostă. Azrael? Azrael? Pleacă! Nu-mi vine să cred că nu mai sunt. Nu pot să cred. Ei, într-o zi a venit un prinț frumos și m-am îndrăgostit. Nu știu de ce l-ura mama. Nu am înțeles niciodată. Priscila, dragostea mea, câtă bucurie mi-aduci. Nu lipsesc mult iubirea mea. Și când mă voi întoarce, ne vom căsători. Să nu uiți cât de mult te iubesc. La revedere, iubitule! Îmi va fi dor de tine! Și nu mi-am mai văzut prințul niciodată! Azrael? Azrael? Tu ești? Atunci, ca să nu o mai iubească nimeni, m-a transformat în cotoroanța asta. Mulți ani am fost batjocura sătenilor. Uite urâta, uite urâta, uite urâta, uite urâta, uite urâta, uite urâta. Dar văd că nu plângeți.
povestea mea nu v-a adus lacrimi în ochi. Urăsc lacrimile. Eu nu plec niciodată, de aceea îmi spun glumețul. Trebuia să o aduci pe ștrumfița, ea ar fi plâns pentru tine. Timpul trece și fără o lacrimă voi rămâne așa pentru vecie. Auzi, putem merge acasă? Da, îmi pare rău, pisică portocalie. Dacă aș putea să-ți înapoiezi mustățile, aș face-o. Așa cum curge râul ștrumf, așa curge și râul vieții. În marea cea fără de sfârșit. Și așa cum știe fiecare ștrumf, memoria celor dragi nu va dispărea niciodată și va fi cu noi întotdeauna. Urăsc asta! Cred că acum voi plânge. Vă mulțumesc! Mamă, te iert! Oh. Acum putem merge acasă? Șapte, 98, 99, 100 și 101. Da! Nu știu de ce mă obosesc să-ți dau de mâncare. Pisică inutilă și stupidă. Mi-ar fi mai bine fără tine.